Azi înveți de ce eșuezi cu dietele și cu antrenamentele pe care le faci și țin să te anunț încă de la început că nu e vorba de motivație, nu e vorba de voință și nici nu e ceva greșit cu tine. Hai să ne aducem aminte în primă fază de oamenii care câștigă la loto, da? Oameni care trăiesc o viață normală, câștigă la loto, au o grămadă de bani, după care ei, după o perioadă, sărăcesc. Dar nu doar că sărăcesc și nu revin la stadiul ăla inițial, ci devin poate chiar mai săraci ca înainte. Și te întrebi oare, de ce se întâmplă chestia asta? Adică n-ar trebui să fie la fel de bogați sau n-ar fi trebuit să știe să se mențină? Răspunsul e unul foarte simplu, nu ar fi trebuit să se mențină și nu pot să facă asta din moment ce nu știu să gestioneze acea avere pe care o câștigă. Pentru că dacă îi dai 1.000.000 de euro la un om care are o mentalitate în care doar cheltuie banii, hai să spunem, să mergem și în extrema aia dacă e bărbat, merge la păcănele, bea toată ziua și poate merge și pe Publi24, cel mai probabil că o să-și prăpădească banii foarte repede și nu o să ajungă el un multimilionar din milionul câștigat la 6 din 49. Și acum hai să ne întoarcem la procesul tău ca să înțelegi de ce eșuezi când încerci diete stricte sau când încerci să te antrenezi ca oamenii pe care îi vezi pe internet, care cel mai probabil fac asta de ani de zile sau chiar sunt sportivi de performanță. În viziunea mea, fitness-ul sau stilul ăsta de viață, da, poate fi împărțit pe 4 nivele. Dacă ne uităm la nivelul 1, ne uităm de fapt la a înțelege principiile de bază ale nutriției, a înțelege cum funcționează macronutrienții între ei și ce sunt macronutrienții, ce rol are fiecare de fapt. Cred că e important să știi cam cum să-ți aranjezi și mesele ca să nu stai să faci foamea, dar să nu mănânci o dată la 9 ore și să te miri de ce rup frigiderul seara. Iar din punct de vedere al antrenamentului, cel mai important lucru e să faci exerciții de bază, am vrut să zic chestii de bază, și să keep it cât de simple se poate, adică da lucruri simple de bază și doar să le faci. Asta e important la nivelul 1. La nivelul 2, dacă ne uităm din punct de vedere al nutriției, în opinia mea putem să ne uităm deja la a învăța, mare atenție că și asta e o chestie care se învață, să numeri calorii și să înțelegi un pic mai bine fiecare aliment în parte, să înțelegi cantitățile și să începi să te joci cu ele. Dar toată treaba asta fără presiune și fără să creezi obsesii față de cifre, pentru că dacă creezi obsesii față de cifre, număratul de calorii nu-i pentru tine. Pe partea de antrenament, lucrurile ar trebui să rămână simple în continuare și doar să progresezi și poate să înveți niște exerciții noi sau clar să îți îmbunătățești tehnica de execuție, care e o chestie super importantă. Și la nivelul 2, lucrurile astea două pe care tu tot încerci să le bagi cu forța în viața ta, încep să devină mai clare și începi să înțelegi cum să le introduci pe bune în viața ta. Da? După ce ai înțeles, poți să faci tranziția și să fii undeva între locul 2 și 3, am vrut să zic, între nivelul 2 și 3, da? Și să ajungi la nivelul 3, în care deja poți să aplici tehnici mai avansate de antrenament. Te duci poate să încerci alte sporturi, nu știu, dacă ai făcut sală, poate te duci spre crossfit sau te duci, faci un kickbox, te apuci de alergat, dar deja începi să îți încropești un program mult mai diversificat și din punct de vedere al nutriției, faptul că tu stăpânești principiile de bază, ai habar de calorii și de alimente, da? Asta îți va permite după aceea să te duci să aplici tactici ceva mai avansate de nutriție. Și aici putem să intrăm în o grămadă de lucruri. Prima care îmi vine în minte poate, să te joci cu ciclizarea de carbohidrați sau cu ciclizarea de calorii. Sau de ce nu să abordezi lucrurile într-un mod mai disciplinat sau mai strict, dacă vrei tu să zici. Și aici mă refer, de ce nu să îți faci un plan fix de care să te ții și poate să înveți și cum să îți sculptezi corpul. Și nivelul 4, din punctul meu de vedere, este destinat sportivilor amatori sau sportivilor de performanță. Poveștile sunt foarte multe, dar deja sunt tehnici aplicate super specific, mâncat mega specific în funcție de competițiile la care mergi, antrenat super specific, trebuie să faci pregătire fizică, trebuie să faci pregătire de specialitate, să zic așa, știi? Așa că dacă ești o persoană care e sub nivelul 1 sau, hai să spunem, maxim la nivelul 1 și tu ai încercat o
tactică, să zicem, o dietă super strictă, cu niște calorii super bine proporționate și cu niște antrenamente destul de grele pentru nivelul tău, cel mai probabil ai eșuat pentru că ai făcut o chestie care nu era de nasul tău. Și când zic că nu era de nasul tău, mă refer la faptul că tu aveai nevoie să înveți alte lucruri înainte să te pui să faci ceva mega strict și ceva ce pot face într-un mod mai ușor oameni cu o oarecare experiență, sau nu o să neg că există și oameni care au o durere atât de mare sau o frustrare atât de mare care îi face să aibă o voință de fier și să reușească. Însă oamenii ăștia îs foarte puțini. Bineînțeles, cazurile sunt foarte diferite de la persoană la persoană. Again, ce spun eu este bazat pe ce am văzut la cele peste 300 de femei cu care am avut ocazia să lucrez. Majoritatea aveau ba o carieră foarte stresantă, ba un job cu foarte multe responsabilități, ba erau mămici și aveau 2-3 copii și trebuiau să aibă grijă și de partener, și de copii, și de casă. Aveau și job pe lângă, antreprenoare, deci am lucrat cu tot felul de categorii și am putut să observ niște similarități. Am avut cliente care au reușit să implementeze ceva mai avansat din prima, da, pentru că aveau puțin experiență în spate și înțelegeau un pic altfel lucrurile. Însă, marea majoritate a femeilor cu care am lucrat, am văzut tiparul ăsta că nu există informații de bază, există informații de tip așa am învățat de la mama, așa știam eu că se face, așa am văzut eu la influencerul X și atunci, pur și simplu, trebuie luat de jos. Poți evolua într-o lună, poți evolua în 3 luni, poți evolua într-un an și jumătate. Totul ține doar de tine. Cam asta e viziunea pe care eu mi-am făcut-o în ultimii 4-5 ani lucrând zi de zi cu oameni și sper că asta o să te ajute să înțelegi mai bine în ce zonă ești, de ce ai nevoie și de aceea ceva ce a mers la vecina de la 3 s-ar putea să nu meargă la tine și de aceea, de cele mai multe ori, cel puțin în primele 6 luni de zile, ai nevoie de cineva care să-ți arate calea, să te învețe lucrurile de bază și mai apoi să vezi concret la ce nivel ești. Pe mine mă găsești pe Instagram ca alexardelean.ro și vreau să-mi lași un comentariu în care să-mi spui ce teme mai vrei să abordezi pe YouTube.